Veți asculta un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca. Slăvit să fie Domnul! Dorim binecuvântarea celor doi și, întrucât Dumnezeul nostru este mare și minunat, poate să binecuvânteze și pe alții, dar în mod deosebit dorim ei să fie și să rămână binecuvântați. Cel care a rostit prima dată binecuvântare pentru familie n-a fost vreun tată sau vreo mamă, nici vreun păstor sau vreun slujitor, ci însăși Dumnezeu. Și planul Lui este ca să binecuvânteze orice casă. În Genesa, capitolul 1, de la versetul 26, este scris despre un proiect al lui Dumnezeu. Să facem om după chipul nostru, după asemănarea noastră, și să stăpânească peste peștii mării, păsările cerului, vite, tot pământul și peste toate cele ce se mișcă pe pământ. Și în versetele următoare este prezentată realizarea acestui proiect. Dumnezeu a făcut pe om după chipul său, versetul 28, i-a binecuvântat și le-a zis: creșteți, înmulțiți-vă, umpleți pământul, supuneți-l și stăpâniți. Scopul lui Dumnezeu pentru Adam și Eva, pentru Daniel și Corina, ca și pentru oricare dintre familiile noastre, este același. Cu diferența că Adam a fost creat fără prihană. Noi am fost născuți în păcat. Adam a fost creat după chipul lui Dumnezeu. Noi trebuie să dobândim chipul lui Dumnezeu. În ideea aceasta, Apostolul Pavel zice în Efeseni, capitolul 4, de la versetul 20: dar voi n-ați învățat așa pe Hristos, noul Adam, dacă cel puțin l-ați ascultat, cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi, care se degradează, și să vă înnoiți în duhul minții voastre și să vă îmbrăcați în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care o dă adevărul. De aceea ținem ca tineri, înainte de a se căsători, să fie născuți din nou și să înceapă procesul dobândirii chipului lui Dumnezeu în ei. Pentru că scopul familiei este desăvârșirea oamenilor, să fie după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și apoi să administreze ceea ce Dumnezeu le-a dat în cosmos, în plan terestru, pentru vremea de aici, pământul. Dar pentru aceasta este nevoie de o creștere, de o dezvoltare și parte din ea a fost până acum, iar parte urmează. Cei doi, am văzut că și astăzi comunică foarte bine unul cu celălalt, să le dea Dumnezeu harul să comunice și în continuare și cu Domnul și cu părinții, să fie o relație bună. Au nevoie să se dezvolte, pentru ca să se poată îndeplini și împlini planul lui Dumnezeu cu ei. De astăzi este un nou centru gravitațional. Familia Șulea pierde un electron din circumferința casei lor. Familia Boghean de asemenea, și s-a format un nou pol, un nou nucleu. Cine știe câți vor gravita în jurul lui cu vremea, după cum prinde stabilitate și contur. Dumnezeu are cu fiecare casă un scop. Și cu cât vor fi mai multe case care înțeleg voia lui Dumnezeu, care îi portă chipul planului Dumnezeu, va fi mai ușor de realizat. Noi suntem chemați toți la acest scop nobil. Familia nu este chemată doar așa să împlinească niște nevoi de ordin sentimental, material, sau să respecte o tradiție. Trece vremea și cum să nu se mărite fata mamei sau băiatul tatei. Noi avem o chemare de la Dumnezeu. Aș provoca pe cei doi să mediteze profund la mandatul care l-au de la Dumnezeu pe acest pământ. Noi credem într-un creaționism, nu într-un evoluționism. Evoluționiștii își propun ei scopuri. Comuniștii își propuseseră să facă un om nou și o societate, vorba lui Ceaușescu, multilateral dezvoltată. S-a dezvoltat până într-un punct, s-a blocat. Dumnezeu, prin creație, are un scop ce trece prin familie. Când ne gândim la Creator, suntem responsabili în privința procreierii, a îndeplinirii mandatului nostru pe pământ.
Când ne gândim că Dumnezeu a conceput familia, socotim Biblia ca și un ghid al familiei, ca și o lege, ca și cum este Constituția, legea fundamentală a unui stat. De aceea suntem aici în casa de rugăciune, de aceea îl chemăm pe Dumnezeu, pentru că ne socotim dependenți de El, îi datorăm viața. Scopul Lui vrem să fie și scopul nostru. În societatea noastră, oamenii l-au scos pe Dumnezeu din ecuație și s-a pierdut fericirea. Nu mai există sens. Căsniciile se destramă și oamenii tot nu sunt fericiți. Pentru că nu există fericire în afara scopului lui Dumnezeu. Nu există altceva mai bun decât ceea ce Dumnezeu a rânduit pentru noi. Cineva scria despre doi oameni care, noi se considerăm două familii. Cumpărat fiecare câte un pom pe care să-l răsătească, îl pun în grădina lor. Și o familie a zis: Doamne, acum să vină soare, că vreau să înflorească repede. Apoi s-a gândit: uite, decât să tot ducem apă cu vreun recipient, acum să vină ploaie, acum să fie lumină, acum să fie întuneric. Și în câteva săptămâni s-a uscat. Dar pomul celelalte familii a crescut, s-a dezvoltat, a făcut coroană. Și a întrebat cea din tâi familie: de ce pomul vostru a crescut? Și a nostru s-a uscat. Că atâtea am dorit, și soare, și ploaie, și căldură, și întuneric, și lumină, de toate am dorit. Ne-am făcut și orar, cum să le administrăm. Și altă familie a zis: simplu, mai. Eu l-am rugat pe Dumnezeu și am zis: Doamne, Tu ai creat pomul acesta. Tu știi de cât de ploaie are nevoie. Tu știi când e nevoie de soare și lumină și respectiv de întuneric. Tu știi cât de lung să fie anul. Doamne, eu vreau să am un pom mare și frumos și fie voia Ta în natură și ocupă-te de el. E drept că de 6.000 de ani toată natura aceasta înverzește și cu toate că e iarnă și iarăși vară, toate își curg înainte pentru că Dumnezeu este implicat și are grijă de ele? N-ar fi corect să lăsăm ca și în casele noastre se ocupă Dumnezeu de noi după voia Sa? Dar oamenii și-au luat-o ei înainte. Acum vrem un copil, acum nu vrem. Acum vrem să ne distrăm, acum vrem să mâncăm, acum... Și nu mai iese nimic. Nu mai iese nici distracție, nu mai iese nici... Nu mai iese lucrurile bune. Pentru că vrem să le programăm, să le gândim noi, să facem cum noi știm. Noi suntem niște bieți oameni care avem nevoie de un Dumnezeu să ne stăpânească și să-i dobândim chipul și slava Sa, slăvit să fie El. Vreau să vă arăt, gândindu-ne la Adam și la Eva și, evident, la noi prin asta aplicativ, că problema familiei are o singură cauză după care va fi o familie reușită sau nereușită, o binecuvântare sau un blestem. De exemplu, în vremurile noastre, oamenii divorțează și dacă ar fi să analizați cauzele din dosarele de divorț, veți vedea că sunt parte din ele de factură socială, că nu s-a înțeles. S-a implicat, știu eu, mama, soacra, imixiunea unuia sau altuia, că a apucat într-o prietenie cu nu știu ce coleg de serviciu sau colegă. Acum întreb, în cazul lui Adam și Eva a fost vreo natură socială, vreo cauză de natură socială care le-a încurcat viața de familie? Nu aveau nici părinți, nici socruri, nici socră, nici... Nu a fost nici mireasa mirului să cânte la nuntă, nici... Nu a fost nimeni. Ei doi, atât. Dar cine le-a luat fericirea? Vreau să vă dau încă un caz. Cunoașteți ce probleme au fost între Saul și David? Nu dorim nimănui. Dar nimeni, nici o familie, soț și soție să nu dea vina să spună: noi am fi fost fericiți dacă nu se băga tata și mama, dacă nu aveam un socru cu probleme. David a avut un socru care l-a urât, dar scrie în cartea 1 Samuel, capitolul 18, despre Mical, versetul 20, iubea pe David. Lui Saul le-a plăcut inițial, a crezut că este o cursă pentru David și i-a dat-o, nu la gândul să-i fie nevastă multă vreme. O să numai până moare, că după aia mi-aduc eu alt ginere. Numai că n-a fost să fie așa. Cum știți, a murit Saul, dar între timp Mical a fost luată și au fost dispărțiți mulți ani. Și scrie în cartea 2 Samuel, capitolul 3, că David a vrut-o din nou, a trecut peste toate. Problemele în familie nu sunt de factură socială. Citesc din 2 Samuel 3, de la versetul 13. Bine, voi face legământ cu tine, a zis lui Abner, dar îți cer un lucru, să nu înveți fața decât dacă îmi vei aduce pe Mical, fata lui Saul, când vei veni la mine. O vreau. David a trimis solul Ișboșe să-i spună: dă-mi pe nevastă mea. Ea a fost adusă, toate bune, și
Și citesc din capitolul 6, într-o zi David s-a dus la adunare, ea a rămas acasă și așa a venit de bucuros. Ați învăcat după o slujbă când, poate nevestele acum că e sâmbătă, sunt unele pe acasă și bărbatul merge cu inima plină de bucurie să-i spună că i s-au trezit sentimentele pentru o nouă viață și în relația lui cu Domnul, gândindu-se la perspectiva veșnică. Scrie aici, versetul 18, și când a isprăvit, David a dus ardă de tot, a binecuvântat poporul în numele Domnului. Și apoi citeți de la versetul 20, David s-a întors să-și binecuvinteze casa și iese Mical înainte și l-o cărăște. Lui David îi pierde toată bucuria, o cărăște și el pe ea și zice în versetul 22, vreau să mă arăt și mai de nimic. Și apoi finalul, destinul, Mical, fata lui Saul, n-a mai avut copii până în ziua morții ei. Care a fost cauza? Cum vă explicați că ani de zile, cât s-au amestecat între ei, a ajuns nevasta altuia, a iertat-o, a vrut-o acasă? Și acum, când el era într-o stare spirituală bună și ea n-a înțeles unda lui duhovnicească pe care era, s-au certat. Vă rog să rețineți, nu problemele sociale cauzează necazuri în familie, ci cele spirituale. Oamenii nu se ceartă pentru că alții în jurul lui își spitesc. Și numai când ei nu sunt pocăiți, atunci se ceartă. Când în ei sunt problemele, nu în afara lor. Pentru că vă dau un alt caz. Cartea 1 Samuel, capitolul 1, ne prezintă pe Elcana ce avea două neveste, așa erau vremurile atunci. Una dintre ele era tare ispitită, nepocăită. Marea ei pasiune era să o bâzâi pe cealaltă când mergea la biserică. Scrie aici, versetul 6, potrivnica ei o înțepa deseori ca să se mânie pentru că Domnul o făcut să stearpă. Și în toți anii era așa, ori de câte ori se suia Ana la casa Domnului, pe Nina o înțepa. Atunci ea plângea și nu mânca. Dar bărbatul ei era un om pocăit care mergea regulat la biserică, ea o femeie credincioasă care se ruga. Elcana i-a zis, Ana, pentru ce plângi și nu mănânci? Nu valorez eu pentru tine mai mult decât 10 fii. Și scrie aici că s-a rugat. Citesc versetul 18, a mâncat, fața ei n-a mai fost aceeași, s-a întors acasă, Dumnezeu le-a dat un băiat, apoi încă 5 copii și au dus-o bine mulți ani în șir. Nici nu știu ce să mă ales de pe Nina. S-o fi pocăit și ea o nu s-o fi pocăit. Adică eu nu știu dacă cineva din jurul tău care poate să-ți creeze probleme, o să se pocăiască sau nu se pocăiască. Fii tu pocăit. Și nevastă ta și o să fie bine de voi. Până la adânci bătrânețe, cam poveste. Adam și Eva, și de atunci valabil pentru toate familiile, își pierd fericirea și raiul din casă, nu când se amestecă alții, ci când îl lasă pe diavolul să intre în casă. Apoi, trăim într-o vreme în care oamenii dau vina pe problemele economice. E criză. Se plâng guvernele și se plâng și familiile. Dar vă rog să rețineți, problemele economice nu se constituie într-o cauză de fond ca să afecteze fericirea din casă. S-a spus deja din proverbe că se poate și cu ceai și cu verdețuri, dulci sau amare, să fie o viețuire bună. Acum vă întreb, Adam și Eva au avut probleme economice? Erau de toate în rai. Ei puteau mânca după plăcere. Nu au avut efectiv nicio problemă economică. Dimpotrivă, cauzele spirituale aduc efecte cu minusuri în plan economic. Nu cele economice cauzează efecte spirituale, ci cele spirituale aduc necazuri economice. Vă citesc din Genesa, capitolul 3, că de îndată ce au păcătuit, citesc de la versetul 17, blestemat este acum pământul din pricina ta, cu multă trudă să scoți hrana din el. Spil și pălămit să-ți dea și să mănânci iarba de pe câmp, în sudoarea feții tale să-ți mănânci pâinea până te vei întoarce în pământ. Vă dau un alt caz, Cartea Faptele Apostolului, capitolul 5. O familie de pocăiți în biserica din Ierusalim aveau ceva avere, au vândut-o, s-au înțeles și scrie aici de la versetul 2 că bărbatul a oprit o parte din preț cu știrea nevestei lui, apoi a dus partea cealaltă și a pus-o la picioarele apostolilor. Petru i-a zis, Anania, pentru ce ți-a umplut Satana inima ca să minți pe Duhul Sfânt? De ce natură a fost problema? Economică sau spirituală? Spirituală. Știți ce a zis Petru în continuare? Puteai să faci ce vrei cu ea. Puteai să o vinzi sau să nu o vinzi și să faci ce-ți place cu banii. Nu faptul că cineva vinde sau cumpără și nu a făcut bine poate să cauzeze necaz în familie. Nu. Numai când cineva minte
Nu faptul că bărbatul a luat bani mai puțin aduce ceartă în familie, ci faptul că nu spune cât o luat, asta aduce ceartă în familie. Nu faptul că nevasta n-a putut să pună gospodăria la punct și să fie totuși nur, nu, ci faptul că pe când vine bărbatul acasă, ea zice că n-a avut vreme, dar de fapt ea a stat la povești cu nu știu care și o clevetit. Și când o păcătuit, le fură diavolul bucuria. În rest, și dacă n-a reușit să facă nimic, o să o strângă în brațe, o să vadă frumoasă și o spună, dragă, facem amândoi, dacă nu mâncăm rană rece. Și dacă nu e așa cald în casă, cine găsea sub patru că se încălzesc. Dar dacă le au de toate, dar nu-s pocăiți, nu o să fie fericiți. N-a avut Solomon destule. Și ce a zis? Dintr-o mie n-am găsit una. Nu, economic nu au avut. Pocăință nu au avut. Asta e problema. Alții spun, cum de exemplu este în cazul lor, unul din Banat, altul din Bucovina, diferențe de ordin cultural. Nu e adevărat. Sunt români amândoi, dar și dacă ar fi unul să fie din alt neam, dacă este pocăință, tot se rezolvă lucrurile. Vă dau un caz. Estera este exemplu potrivit. Așa au fost vremurile atunci. S-a căsătorit după decizia împăratului. Dar când s-a evit un necaz, s-a dus Mardoheu la ea, citesc din capitolul 4, și i-a spus să intervină la împărat pentru cauza evreilor. Și scrie în versetul 11, i-a spus regulile. Sunt niște cutume, adică niște obiceiuri. Toți știu că nu te poți duce la împărat dacă nu te cheamă. Și eu n-am fost chemată de 30 de zile. Reguli. Numai dacă îți întinde toiagul, altfel voi muri. Știți ce a făcut Estera? Nu a putut să schimbe obiceiurile. Dar a putut să se roage și să postească. Și când s-a dus la împărat, ce o să împăratul? Deci ai călcat regulile? O zice, ce vrei? Îți dau până la jumătate din împărăție. Să fii la ospăț. Ce ceri? Vreau să vii și mâine la ospăț. Vedeți? Pot fi diferențe. Poate vor afla de acum anumite diferențe între Bucovina și Banat. Dar astea nu se vor constitui decât în niște zâmbete. Am aflat ceva, o să spunem, mi-au îmbogățit cunoștințele culturale despre România. Dar dacă îi postești și se roagă, totul va fi bine. Nu-i problemă. Dimpotrivă, îl vei iubi mai mult pe celălalt. Dar dacă nu, totul se pierde. La un medic s-a prezentat într-o zi o doamnă și a zis, nu știu dacă mai trăiesc, vă rog să mă consultați, să mă trimiteți la un specialist, cred că am mai multe boli, un diagnostic complex. Dar cum se manifestă? Zice, uite, de dimineață mă scol obosită. Pe la mea sunt stresată, deja am nervi, după masă am deja căderi psihice. Și mă doare inima și nici nu pot să mănânc bine, capul să nu mai spun. I-a luat analize și când s-a uitat, i-a spus, doamnă, nu vă trimit nicăieri. Dar cum nu o să se medicul meu e familie și trebuie să am trimiterea dumneavoastră? Nu trebuie să mergeți nicăieri. Vă spun, vă dau eu tot tratamentul, vi-l dau eu. Dar dumneavoastră puteți? Da. Ce tratament? O oră pe zi citești în Biblie și să nu lipsești de la biserică. Domnul doctor, vă bate joc de mine, eu sunt bolnavă de mor. Femeie, nu-ți dau niciun bilet de trimitere, asta e singura ta boală. E ceva de factură spirituală. Te rog, o lună de zile mă asculți, urmezi tratamentul și apoi vii și te trimit până la cei mai mari specialiști. După o lună de zile a venit femeia și a spus, domnul doctor, zici că ați luat cu mâna. Nu eu am luat, Dumnezeu a dat. Pentru că, dragii mei, acolo unde este pocăință, nu contează câte sunt sau câte nu sunt, e Dumnezeu și fericire. Acolo unde bărbatul și femeia slujesc amândoi lui Dumnezeu, sunt ca în rai. Dacă nu, cum înșală diavolul pe unul, e ca în iad, șoptește un frate. Și vă rog să rețineți, noi suntem numai oameni, grijiți amândoi de fericire. După ce o păcălit diavolul pe Eva, cât o mai rezistat Adam? 20 de minute, nu știu. După ce o păcălit diavolul pe Anania, spuneți-mi cât o mai rezistat Safira? 2 ceasuri? Nu știu. Nu stos ca Iov, după ce cade unul să rămână celălalt în picioare. Grijiți amândoi de fericire, că nu știu celălalt cât rezistă. Amândoi declarați iubire, amândoi fiți gata la sacrificiu. Și știu că sunteți copii săraci și noi am fost la rândul nostru, așa că de acum tot ce aveți să vă dea bunul Dumnezeu. Și vă dorim să fiți cu adevărat pocăiți.
Mulți s-au trudit să facă la copii, să aibă, să le dea când se căsătoresc. Și au apărut probleme economice, chiar din faptul că aveau. Au apărut probleme sociale, din alte și altele, culturale și altele care ar fi. Pentru că n-au înțeles că și cauza fundamentală, scopul pentru care Dumnezeu ne-a creat, este de factură spirituală. Doamne, ajută pe cei doi să fie pocăiți și ajută-ne și pe noi. Că de cumva am răslețit ascunși încoace și încolo, să ne întoarcem înapoi în grădină și să fim fericiți. Noi doi și Dumnezeu. Amin? Ați ascultat un mesaj prezentat de pastorul Iosif Anca.